Povestiți o situație când intuiția v-a salvat viața. Se întâmplase iarna, mă întorceam acasă, nu era foarte târziu, dar se întuneca de vreme. La un moment dat am depășit un tip îmbrăcat într-un hanorac roșu și pantaloni de training roșii. Am observat că se uita ciudat la mine, dar am zis că poate e beat sau drogat. Am mers mai departe, m-am întors, era tot după mine. Am decis să trec strada, el a trecut exact după mine. Am început să simt frică. Am intrat după colțul unei clădiri și am fugit spre casă. Am ajuns în fața porții cu cod și am rămas să aștept. După un minut a apărut tipul, m-a privit fix în ochi vreo 10 secunde, nu a spus nimic și a plecat. Mi-au trecut fiori pe șira spinării. M-am trezit pe la 3 dimineața fără motiv clar, foarte neliniștit. Pisica mea era și ea agitată, cu urechile ridicate, stătea lipită de mine. Inima îmi bătea tare, dar nu vedeam sau auzeam nimic suspect, doar un sentiment greu, apăsător. Am mers în bucătărie, am aprins lumina și am mâncat ceva. Dimineața am observat urme pe geamul sufrageriei, cineva încercase să taie sticla cu un instrument, să facă o gaură și să intre. Probabil i-am speriat când am aprins lumina. Coincidență sau nu, aveam conflicte de ani de zile cu vecinii, pentru că le interzisesem accesul pe terenul nostru și ridicasem un gard de 3 metri. Tentativa de spargere s-a întâmplat chiar după ce am pus gardul și cu 2 zile înainte ca ei să se mute. Nu știu dacă a fost întâmplare, dar sunt recunoscător că nu s-a întâmplat nimic mai grav. Câteva alte povești. O fată lucra ca ospătăriță într-un bar. Un client i-a cerut numărul. Ea a refuzat. Mai târziu, când ieșea din spate spre parcare, a văzut că senzorul de lumină s-a aprins. S-a întors și a rugat paza să o conducă. Afară o aștepta tipul, cu o curea în mână, ca o armă improvizată. Când a văzut că nu e singură, a început să urle injurii și a fugit. Un pompier poveste acum, la un incendiu de pădure, șeful echipei i-a zis să nu-și facă griji că firele de înaltă tensiune rezistă. El a simțit pericolul, a strigat echipei să fugă. La câteva secunde un cablu s-a rupt chiar lângă locul unde erau. Un adolescent a fost invitat la o petrecere. El și prietenii au simțit că locul e suspect și au plecat. Au aflat apoi că era o înscenare, organizată ca să fie atacați. O fată de 5 ani a fost aproape răpită de niște străini cu o rulotă. Intuiția a făcut-o să fugă la tatăl ei. Ani mai târziu a aflat că aci oameni răpiseră deja copii. Mama cuiva, în 1987, la Londra, a simțit că nu e bine să ia metroul de la King's Cross și a chemat taxiul. 10 minute mai târziu a izbucnit celebrul incendiu în care au murit 30 de oameni. O adolescentă mergea acasă, a observat un bărbat suspect în spatele ei. A decis să nu intre în bloc, ci să meargă spre magazin și să-și aștepte mama. 2 zile mai târziu, în același loc, o fată de 11 ani a fost răpită de un bărbat care semăna perfect cu cel pe care ea îl văzuse. Un motociclist a simțit să frâneze și să nu mai meargă în spatele unui camion încărcat cu anvelope. Imediat o roată s-a desprins și a căzut exact în locul unde ar fi fost el. Un cuplu a întâlnit 2 bărbați suspecti la un târg. Soțul a simțit că trebuie să plece. Peste câteva luni i-au văzut la știri, erau arestați pentru dublu omor. O mamă s-a trezit noaptea din cauza unei neliniști. S-a dus să-și verifice fiica bolnavă și a auzit o respirație grea abia perceptibilă. La spital i-au pus diagnosticul de criză astmatică severă. Intuiția i-a salvat viața copilului. O persoană mergea în autobuz, un necunoscut a intrat în vorbă, apoi a coborât la aceeași stație și a început să o urmărească. Ea a sunat-o pe mama și s-a prefăcut că nu e singură. Bărbatul s-a speriat și a plecat. Cineva mergea la un dealer, dar a avut un sentiment de rău și s-a întors. Mai târziu a aflat că poliția făcuse razie fix acolo și arestase pe toată lumea. Concluzia: ascultați-vă mereu intuiția, poate salva vieți.